Când e foame, spuneți să pune foc. Este crezut că frigide era acolo. Tot îmi pregătesc să învide vin. Vin? Să scot? Să scot? Da. No, iarăși. Asta am auzit și eu. Spunea Cristi. Păi eu totdeauna stă cu picioarele așa, ca balerini. Băi, poate dansează bine, băi, da? Dar știi de ce doare picioarele? Tarpa și stă ca balerini. Unde? Ai făcut treaba? Bun, ok. N-am făcut. De ce? O fac acolo. Nu-i băi, nu-i băi. Nu mai face. Am făcut. Dar n-am făcut, că vreau să fac aici. Ok, ok. Asta o fac.